de voi, aplauze pentru voi. Și acum... Așa, acum rog toată lumea, o să mai cântăm încă o dată Coroana Mătii, care este cea mai iubită de voi, dar vă rog din toată inima că o să facem un filmuleț, o să-l pun și pe TikTok și pe Instagram și pe Facebook. Așa, dar am să vă rog, voi deja ați reușit și ați filmat toate melodiile, acum nu filmați, ridicați telefoanele, toată lumea sus, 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 și până cei din spate de acolo le aprindeți pe blitz. Putem un piculeț să oprim din lumină, așa, sau deja domnul de acolo, știi? Dar vreau să fie mult telefoane, vreau, haideți. Toate telefoanele. Măi, dar și chiar așa e de stat la curajul ăsta? Încă, eu vreau ca să lumineze doar de la telefoanele voastre. Până acolo în spate, ridicați-le sus. Așa? Și vă rog tare mult